După ce a devenit deja de notorietate faptul că pasiunea echipei Giurgea și Bratu pentru dube nu cunoaște limite, testul cu noul V-Class de la Mercedes-Benz organizat tocmai pe la Marea Nordului ne-a lăsat cu două sentimente conflictuale. În primul rând, ne-am întristat să aflăm că nu merge chiar ca o dubă și apoi ne-am bucurat că nu merge ca o dubă. Înainte de a explica acest nonsens aparent, să lămurim însă aspectul succesiunii. V-Class nu înlocuiește complet gama Vito Viano, ci este doar succesorul lui Viano. În timp ce Vito, mașina de cărat marfă, va primi și ea un succesor cât de curând, V-Class iese ușor din gama autovehiculelor comerciale clasice și intră cu tupeul dimensiunilor uriașe la încadrarea Mercedes-Benz Passenger Cars. Uluitor, dar mașina a fost lucrată astfel încât să livreze pe șosea nivelul de confort al unui automobil Mercedes-Benz, nu al unei autoutilitare. Proaspăt întors după ce am condus-o sute de kilometri între Hamburg și Marea Nordului, iată ce raportez. În primul rând, este cea mai confortabilă mașină de dimensiunile și forma asta pe care am condus-o vreodată, pentru că suspensia a fost modificată astfel încât nivelul de confort este excelent chiar și pe al treilea rând de scaune, acolo, fix pe puntea spate, unde în mod normal capul îți atingea plafonul la fiecare denivelare. În al doilea rând, este cea mai silențioasă mașină de dimensiunile și forma asta pe care am condus-o vreodată, pentru că zgomotele la vânt și la rulare sunt reduse la minimum datorită celui mai bun coeficient de rezistență la înaintare din segment. Acum, tot ce mai trebuie să facă inginerii este să lucreze și la zgomotul produs de motor. În al treilea rând, are cel mai spectaculos interior din segment. Deși în continuare am o problemă reală cu micul touchpad pentru sistemul comand care acoperă rotița clasică, pentru că mi se pare inutil și câteodată mă simt și încurcat de el în utilizare, n-ai cum să rămâi insensibil la modul în care este desenat bordul. Pare chiar mai S-class decât C-class, dacă înțelegeți ce vreau să spun. Arta cere sacrificii însă, iar pasagerii din față ai unui V-class suferă de lipsa unor spații de depozitare. Motivația șefului de marketing care s-a ocupat de produs însă pare coerentă. Dacă am fi mers strict pe partea funcțională a unui van, am fi pus, desigur, spații de depozitare peste tot. Dar V-Class trebuia să fie un automobil premium și atunci am decis că, decât să stricăm interiorul cu tot felul de cutiuțe, pentru noi e mai important să facem un interior spectaculos. În al patrulea rând, motorul este disponibil în trei variante de putere. Cel mai puternic trage bine în toată plaja de turație, pentru că are două turbine. Reprizele sunt pe măsura zgomotului pe care îl face, adică rapide, iar cutia a rămas 7G-tronic pentru că ar fi fost prea costisitor să se implementeze noua transmisie cu 9 trepte. În fine, bomba! Deși nu au fost anunțate deocamdată prețurile, oficialii companiei au anunțat că departamentul de marketing a câștigat lupta cu departamentul controlling, astfel încât un V-Class va costa în Germania mai puțin decât un Volkswagen Multivan la motorizări și dotări echivalente. În acest mod simplu, cei de la Daimler vor ca toți oamenii care se gândesc la o mașină din acest segment să nu mai aibă niciun motiv să cumpere Volkswagen în loc de Mercedes.